Salutare tuturor, eu sunt Teo și astăzi arăm pe la alături pe Rareș. Bună ziua, gaizilor! Ca să știți, am și un cont. Teo, îți dau permisiunea să-mi zici numele contului. Ce stați un pic că s-a întâmplat ceva, scuzați-mă. Scuzați-mă. Ia, Teo, să-i zici lui, să-i zici persoanelor challenge-ul de astăzi. Desigur, astăzi să avem voie cu ce pickaxe am ales, cu ăla trebuie să ne jucăm. Desigur, noi am făcut dinainte să alegem deja pickaxe-ul, deci ne-a picat la amândoi rar și o să mai dăm runde. O să dăm în practic 5-4 runde, 5 sau 4. Exact. 4. Ori 5. Da, 5. Eu am luat shield-uri. Și uite că am și unul pentru tine. Mamă, nu găsesc nicio armă rară. Da, de exact Shogun rar. Nu-mi vine să cred. Norocoasă. Am găsit shield breaker care e rar. Norocos, e bun și ăla. Da, dar că trebuie o armă adevărată. Ăsta-i decât să iei gold infinit. Sniper, n-avem voie și este... Bă, pe bune, de ce nu găsim? Te dezi la mine, Teo, că eu n-am nicio armă, să ai măcar un shotgun. Ia core, dar... Poate găsesc aici un chest, nu? Dar nu-i bine. Ce? Teo, vino să vino. Am găsit un sniper. Vino să vezi ce mi-a dat mie dintr-un chest. Ia, ce s-a dat ție dintr-un chest? Vino să vezi, că nu am ce să zic. Unde-și, bă, sub pământ? Nu, aici e un loc. Uite ce mi-a dat aici. Epic. Dar că am găsit și un sniper. N-avem voie să folosim arma aia. Bine! Ce? SMG rar. Da, rar. SMG. Eu caut o armă bună, pentru că deci eu n-am decât un sniper și nu s-a decât un sniper. Shield mare. Am și eu unul mare, doar unul. M-am dus în același loc. Mamă, dar cât de greu este să găsesc. Pe bune, ăsta să fie un challenge greu, deci hai să trecem la treabă. La treabă. Te răspai puțin, Teo, nu? Nu-i nimic. Când găsim un chest, trebuie să mă lași pe mine să-mi dau magia pe el și fac să ceva rar. Aici am fost eu. Aici ce-a fost? Doar că n-am fost. Hai, mă. Da, dacă găsim un chest, un player. Player. L-am văzut. Și l-am văzut. Poți să mă las să-l omor eu? Pe bune, ai doar un sniper. Ce poți să faci doar cu un sniper? O să-l omor. 27. Dar nu i-ai dat nou scop. Nu. Păi, cred că pot să dau nou scop la player. Că sunt 3 player aici. Bă, frate, pe bune! Ce pe bune? Chiar mi-ai furat kill-uri. Chiar ți-am furat kill-ul. Era kill-ul meu. Ba nu, eu l-am văzut prima. Stai. Teo, acolo ai. Ba... Teo,
Oricum sunt kill-urile mele, dar tu le iei pe toate, adică mie nu o lași niciunul. Am luat un medkit din greșeală. Vrei unul? Vrei un medkit? Am luat un medkit. Acolo de shield amărât! Dar mă răspund copil. Da, pentru că are shield-ul ăla, normal, da. Da, știu, și o răspund care sunt shield-ul ăla. Și normal că o să ne iei shotgun-ul. Da, o să le iau. Punct de la picioare. Mult mai bine. Deci, îți iau armele și o să ți le dau. Ok? Bine. Stai, trebuie să iau ăsta. Trebuie să vezi dacă le folosesc puțin, că cred că sunt niște player. Nu sunt ale mele. Astea de pe jos de aici? Shotgun și... Nu sunt șocheurile alea ale mele. Păi da, șugurile sunt ale mele, știu. Mort. Stai să nu. Are ceva rar. Sper să nu vină... Oh! Te-am văzut, l-am văzut pe ăla crede că nu l-am văzut. 110? 110 morți. Deo, tu vrei shotgun-ul ăsta și ăsta? Da. Ok, ți le dau. Trage. O să trebuiască să le folosesc puțin. Stai, trebuie să-ți spamezi pe ăsta. Bun, l-am omorât. Și cineva ajută heal. Ok. Stai. Ți le las aici, în box. Să vezi cum fac acum. Bun. Îmi fac de ăsta de mâini. Uite aici. N-am nevoie de pistolul ăsta gri. Ei, știu că e gri. Uite aici armele. Mulțumesc, n-am nici, cum se cheamă, nici glonțe, adică e foarte bine pentru mine. Uite. Bum. Ca bum. Stai că... Stai că ți-am dat din greșeală toate gloanțele mele de are. Ți-am dat din greșeală și acum am decât 11 gloanțe la are. Mulțumesc. Stai, plin. Player. Stai. Mașină. E o mașină. Shockwave-uri. Am găsit shockwave-uri. Stai puțin, nu. Că acum au să fur toate armele. Ba nu, am găsit doar un arâ. Ce? Am găsit doar un arâ. Scuze, nu știam. Cream că era un shotgun. Nu mai am nevoie de SMG-ul ăsta, că am 3 ăsta-i. Am găsit un... Am 9 biguri. Eu n-am un big din greș. Din păcate n-am un big. Doar că am shockwave-uri. Uite, îți dau și ție unul. Ok. Hai cu shockwave-urile în față. Ok, mulțumesc. Hai să ne ducem la... Ok. Nu. Mamă. Mai am shockwave-uri, mai am 4 shockwave-uri. Dă-ți tu ăsta. Piniata Brian, bună piniata Brian. Hai în față acum, hai în față. Ia stai.
Stai puțin. Deci o să-ți dau și ție câteva. Nu vreau, ia-le tu. Bine. Ok, dar eu nu reușesc. Vin aici lângă mine. Alergă, în față. Nu, trebuia să alegi în față. Puteai și să sari în primul rând. Ce? Puteai și să sari. Păi, nu contează acum să ne certăm, haide. Dacă găsești un shotgun rar la un player, poți să mi-l dai mie, te rog. Da. Mulțumesc. Hai în față. Trebuie să găsesc o cale să ne ducem așa în față, că așa cădem. Nu cădem. Suntem bine spiniate azi. Cum ai murit? E sigur că era un player și mi-a dat cu... Deci eu trebuie să fiu aia care moare mereu. Are sniper, n-am văzut că are sniper. Are fără țintă. Stai. Mort? Unul mort? Trebuie să ne alegem alt pickaxe. Hai să trecem. Hai să trecem să luăm alt pickaxe. Măcar asta să fie mai bun. Hai să ne alegem pickaxe-ul. Trebuie să pui pe random și îți dă unul. Random. Pe ce se oprește? Mamă, pe ce s-a oprit. Teo, Da. mamă, ce pickaxe mi l-a dat. Mi-a dat un pickaxe comun, adică poți folosi de-astea gri. Mamă. Mi-am pierdut și crown, doar că nu-i nimic. Adică Bă, știi ce mi-a dat? Ce? Mi-a dat rar. Nu rar, epic. Nu. Bă. Deci epic. Mamă. Mai bine că nu legendar. Am eu un pickaxe legendar, dacă picam pe ăla, așa eram direct. Mamă, cât de mare. Pickaxe-ul meu este grey, da, gri. Mama, al meu este epic. Al tău e epic, nu vine să cred. Și al meu e gri. De ce, Doamne, de ce? Nu e nimic, Teo. O să omor toți playerii pentru tine și poate găsesc o armă epică. Știu eu unde îmi dă foarte multe arme epice. Uite aici. Unde? Aici. Acolo. Pentru că Aici, este la- un loc secret. Ok, hai aici atunci. Eu îți zic eu când să sărim, da? Dar știi că nu poate să-ți dea arme gri. I don't give a shit. Și la 3 să sari. 1, 2, 3! O să văd ce este sub fustița skin-ului meu.
Ești pe bune. Da, sunt pe bune acum. Bine, glumesc. Văd decât complet negru. Se termină picioarele acolo și e complet negru. Nu se vede nimic, ca o umbră. Nu, Teo, am găsit un chest legendar. Legendar, ca să din să padă. Poți să îl deschizi? Epică. Vino la mine. Am epică pentru tine. Ia ce epică e. Un shotgun și un ăsta. Ia scutul să enervăm play. Dacă mă duc la locul secret unde poate să-mi dea foarte multe epice. Ok. Eu o să caut aici arme gri care nu o să găsesc nici ori. Nu armă epică. Nu-i armă epică. Sniper epic! Doamne, aproape ziceam legendar, what? What the fuck? Da. Ok, până acum am 2 shotgun-uri gri, care am aruncat unul. Șocheuri. Deci nu vine să cred ce armă am. Bă, vrei să sară și chiar pickaxe-ul meu? Un player. Lasă-mă să-l omor eu. Bun, trage. Bun. Mulțumesc. Cu plăcere. Nu cred că ăsta. Oh? Yes. Mulțumesc, Teo. Cu plăcere. Pistol. Iubesc pistoalele. E cea mai bună, Teo. Nu, bro. Dacă era acum challenge-ul cu asta rare, să vezi ce am găsit aici, vino la mine. Dacă era challenge-ul cu rar, vino la mine să vezi ce era aici. Un shotgun rar, un SMG-R. Erau 2 chestii aici în rar, de super bune. Serios. Oh, ceva gri. Și-o căzut. Dar chiar. Bă, dar tu știi că se spawnează doar câteodată? Ce este chestia asta? Strawberry Fizz. N-ai încercat niciodată? Nu știu ce este asta. Player. Mamă, deci dacă mai mă speriu așa ceva în viața mea, nu mai zic nimic. Ia stai. Să nu furi Strawberry Fizz, să nu mi-l furi. Nu ți-l furi, dar poți doar să sară ce face? Știu ce face. Că am văzut pe YouTube ce face. Nu, Teo. Știu ce face și acum pot să stai așa. Aruncă-mi-l înapoi. Mulțumesc. Cu plăcere. Bine, eu nu sunt supărat pe tine, decât că știu player care e cu glider. Adică de genul player care nu poate să tragă. Dar unde sunt mă copiii ăștia? Că mi-arată că unul nu știu unde. Bună. Hello, motherfucker. Mamă, eu m-am dus full hero, motherfucker pe ăsta. Nu, o să mor. Nu o să mori. Un flopper. Ce armă epică era? Cum adică ce armă epică? N-am văzut nicio armă epică. Uite-ți în inventarul tău. Da. Shockwave-uri. De să vezi, acum mouse-ul meu s-a dus pe toate culorile, să vezi că mouse-ul meu a nebunit mouse-ul meu. Mouse-ul meu a nebunit. A nebunit mouse-ul meu.
la benzinărie ca să știi tu ce să facem. O, aia. Ok. Trebuie să fie mai aproape. Bă, dar gata, nu mai fugi. Gata, am timp. Până mă vreau. Bă, dar vrut eu să pun. Bine, pune tu. Au. Ai! Nu vreau să fac asta. Uite, Mulțumesc. uite un cadou pentru tine. Playeri. Nu. Departe. Sunt niște playeri departe. Oare să ne ducem la ei sau decât să-i lăsăm? Hai să ne ducem la ei. De frică de ei. Vină cu mine. Acolo am câștigat locul unde sunt prietenii. Vezi punctul ăla, punctul ăla albastru de acolo? Da. Acolo am câștigat în videoul meu. Hai să zicem acolo. Pentru acolo am câștigat în videoul meu. De 8 ori mai multe kill-uri ca mine. Tu ai și o cu evuri? Da. Și eu. Și posul. Dă armă epică. Epică, da. Îți armă epică. Bum. Ia arma epică cât timp cum mor eu. Bum. Poți să iei tu cardul? Da, l-am luat deja. L-am luat eu deja. Hai să ne ducem să dăm. Da, l-am luat. Mamă, copilul ăsta n-are duo. Ba da, Mă duc are și eu duo. la voi în cameră. Are duo. Aoleu, mămăi. Ce? Copilul ăsta are duo, are duo. Păi tu înregistrezi de pe Oh, televizor? trage de acolo. Nu, da, să-l pun pe YouTube. De acolo. Teo, nu? nu, așteaptă-ne și pe mine. Că sunt... Durează și 3 ore câteodată. Dar nu e bine, mama, să pui așa lung pe YouTube. Ba, nu durează câteodată și 3 ore. Se pare că copilul ăsta făcea challenge-ul nostru, care de Și cât sunt de rare. 3 ore pe YouTube. În continuu. Nici n-a trecut nici o oră, mamaie. Dar n-a trecut nici o oră. Da, frate. Măi, și s-a băgat. Ce, mamaia ta zice că trebuie să că a trecut o oră? Da, de fapt n-a trecut. Da, n-a trecut. Au trecut vreo 20-30 de minute. 23. Da, 23. Ce zice ea că a trecut o oră? Hai să luăm și cash-ul ăsta. Bine, cash-ul ăsta îți dă decât arme rare. Mă scuzați dacă s-a făcut ecranul negru, dar s-a întâmplat ceva cu ecranul și da, Ecranul de pe telefon, de pe tabletă. tabletă, deci pe tabletă. Ok, tare. Măcar să aibă un mechi sau ceva. Hai mai repede, hai mai repede. Teo, tu stai aici, este un player, mă duc eu să-l omor. Lasă-mă pe mine, bă. Ți-am zis eu să nu-l omor. Tu ai 4 kill-uri. Păi și tu ai 4 kill-uri, da? Oh, mamă, ce m-am speriat de la o proastă stupidă. Bă, ai și tu 4 kill-uri, aha. Trag. Ce ai, bă? Trag playeri. 28 headshot.
știu ce depărtare. What? Teo, stai să-i omor pe ăștia. Nu te cred așa ceva! Mi-a dat cu sniper prin pereți. Prin perete. Da. Bun. Stai, vin imediat. Deci mi-a dat prin perete. Oh, e hacker? Da. Știi ce? Îmi pun hackurile. Gata, le-am pus. Sper să pregătească și copilul ăsta pentru ce o să se întâmple. Mamă, mi-aș dori că hackurile mele aveau și super viteză, doar că au decât super putere de-astea în care pot să dau 200 în cap, doar că pe le folosesc în 1v1-uri. Când shotgun-uri nu pot să dau 200. Mamă, copilul ăsta... Oh, copilul ăsta te-a omorât. Da. Ăsta, ok. Îți iau sniperele înapoi, ok? Poți să ne și shotgun-ul? Shotgun-ul? Da. Ăsta? Nu ăla. Doamne. Nu e niciun shotgun aici. Stai că... Du-te la reboot-ul meu card. Știu, mă duc. Poți să folosești sniperul tău în caz că e un player cu sniper. Da. Sau asta, o să folosesc pe asta când e un player și trebuie să-mi... Nu știu ce o să zic. Nu cred că o să pot să-ți iau reboot cardul sau? Da, o să pot. Reboot cardul ți l-am luat. O să-ți iau shotgun-ul. Stai să-mi dau... Ia în loc de shotgun-ul ăla gri și în loc de... Da. Și... Nu pot, o scuze. Trebuie să fug. Măcar o să ai 3 arme înapoi. Și poți să-mi dai și mie gloanțe, te rog? Da, desigur, îți dau gloanțe. Doar că n-am acum timp, că o să mor. Să vorbesc. Deci ai level 69. Ok, și? 69 este numărul care înseamnă S și se termină cu X. S, E și știu ultimul. Da. Înseamnă da. Aia înseamnă urât. Ce? De genul, înseamnă S, E, X. Sex. Asta înseamnă numărul tău. 69. Băi, că înseamnă asta? Înseamnă sex. De ce înseamnă asta? Nu știu. Nu mă întreba pe mine, eu nu știu. Se pare că legea a vrut să o facă așa. Nu mă întreba pe mine, treabă legea. Că legea a făcut asta. O să-ți dau reboot, o să-ți dau... Mamă, uite la mine cât de aproape sunt de storm. Da. Ești atât de aproape de nu mai pot. Vino, ești super repede. Ce faci? Te duci în storm. Bum și bum. Apropo, și gloanțe? Gloanțe, da. Uite de sniper. De sniper poți să-l iei pe lăsare mele. De shotgun. Aici câteva. Și de ăsta. Gata. Nu de ară! De ară, ți-am dat de ară. Nu trebuie de ară! Trebuie de SMG? Da. Nu știam că trebuie de SMG. Și uite tot ale mele de SMG, că n-am un SMG. Yeah.
plăcere. Yay! Scătul meu înapoi. Nu trebuie să-mi zici mulțumesc, că sunt ok așa. Doar că îți recomand ceva. Trebuie să fugim repede. Nu mai pot să... Ok, chiar la gata. Fugi! S-a teleportat ăsta aici. Ia stai. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Te rog să mergi. Mamă, deci potul nostru se duce în storm. S-a teleportat aici cu noi, bă. I believe I can fly, fly, fly. Nu, potul ăsta are ultra instinct. Are normal hack-uri. Da, se teleportează. Nu vă care e. Bine, nu poți să le zici hack-uri. Așa face Fortnite, ca când e departe de tot, să se ducă potul la tine, se teleportează. Pot să zic ceva? Bă, Teo, vin la mine, nu. Lasă. Un player la mine, e un player la mine. De unul de player cu medalioane. Bine, tu pleci, lasă-mă așa să mor. Cum adică să mor? Eu să mor. 43 cracked. Ăsta are medalion. Bă, poți să spui botul să-mi dea revive? Nu cred că pot să-ți dau revive acum, Teo. Unul mort. Guriță mai bei din ceaiul ăla? L-ai băut pe tot? Da. Ca ți-ai gurița ta. Oh, de bun. Teo. Goodbye, Tio. Nu! Am făcut level up. Dă return to lobby. Credeți că cam atât a fost cu episodul ăsta sau mai vreți să continuăm? Continuăm. Ok. Prima dată revenim, deci apoi ne alegem pickaxe-ul. Teo. Bine. Nu știam. Nu, mami, gata, nu știam dacă mai trebuie să stau.